Maică născătoare de Dumnezeu, mângâietoarea mea, cea prea bună, și nădejdea mea fără de sfârșit, ascunde netrebnicul și mult prea păcătosul meu suflet sub sfânt acoperământul tău, acolo unde vrăjmașul nu-l poate ajunge. Saltă inima mea de veselie duhovnicească, avându-te pe tine o crotitoare neînfricată a sufletului meu. Dragostea ta este pururea cu noi robii tăi, căci tu, ca o maică adevărată, îți iubești copiii ascultători, dar și pe cei neascultători, și cu dreapta ta îi ridici atunci când cad. Și oare de câte ori nu ai plâns odată cu mine, atunci când ceream iertare fiului tău? Mă arunc la picioarele tale, îmbrățișându-le și ascunzându-mi fața plină de lacrimi, în poala veșmintelor tale, strigând către tine, nădejdea mea, ascunde-mă sub sfânt acoperământul tău și împreună cu tine, ținându-mă de mână, să trec neîmpiedicat porțile raiului. Amin.